Fecioarele mele frumoase, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus sau etalarea cu mesaje bonus pentru luna iunie 2026. Vom scoate 3 cărți, așa cum ne-am obișnuit din acest minunat oracol, și cu celelalte set de cărți vom scoate clarificări sau, nu știu, alte explicații în plus în legătură cu aceste mesaje. Mamă, ce agitație pe la voi! Să sperăm că nu bat câmpii, că așa mi-a zis o persoană din această zodie la ultimul material, că bat câmpii. Hai să vedem, să sperăm că nu mai batem câmpii și dacă nu-ți place ce auzi, nu te mai uita, dragă fecioară, da? Hai să vedem, le punem cu fața în jos să nu se vadă. La capătul cărților avem autovalorizare sau autovalorare. Poate că e momentul, acest mesaj este un mesaj principal, poate că este momentul să începi să decentrezi pe tine, să scoți la suprafață, într-un fel sau altul, ceea ce ai de valoare în interiorul tău. Caută tot ce e bun în tine, îmi vine să spun, da? Și prețuiește ce e bun în tine. Asta îmi vine să-ți transmit în acest moment. Primul mesaj, tu poți. Ia uite ce frumos. Hai să vedem la ce se referă. Tu poți ce? La ce se referă acest mesaj de tu poți? 4 de monede, tu poți să dai drumul anumitor lucruri de care te-ai agățat în ultima perioadă. Poate că aici vorbim de foarte multă rigiditate, încăpățânare, nu vreau să mă schimb, eu așa sunt, habar n-am, chestii de genul, da? Ți se spune că tu poți să dai drumul acelor lucruri, chiar dacă pentru tine sunt de preț. Dacă aici vorbim despre prețuiește ce e bun în tine, aici prețuiește ce e bun în tine, dar nu ține cu dinții ca și cum nu poate să mai intre nimic altceva bun în tine, cumva, da? Asta îmi vine să spun. Foarte interesant. Hai să mai scoatem o carte de clarificare și să treci la acțiune. Aici, atenție că poate să fie și o atitudine sau un comportament agresiv în anumite momente din viața ta, la fel cum am primit și o declarație de bătut câmpii de la o fecioară. E bine, aici această imagine ne arată faptul că există o certă rigiditate în unele dintre fecioare care, într-un fel sau altul, sunt acide, sunt critice, sunt abuzive în anumite momente. Acest cavaler este cel mai violent dintre toți, nu violent fizic, ci violent verbal, pentru că spadele înseamnă cuvinte. Eu îi zic că are limba ascuțită, da? Așa că tu poți, ți se spune, să te descotorosești de această parte acidă, nu pot să spun altfel, da? Scoate cei mai buni în tine, nu cei mai rău din tine, sau nu mai păstra acea fațetă agresivă cu scuza că e o mare calitate să fiu critic. E o mare calitate să fim critici atât timp cât critica nu e destructivă. Atenție mare! Eu de-aia spun, bat apropo la persoana care mi-a zis mie că bat câmpii, nu era necesar să-mi spui că bat câmpii, draga mea fecioară, da? Bătutul câmpilor interpretăm fiecare dintre noi în felul în care suntem noi, da? Așa că încearcă, sau mă rog, nu mai vreau să o spun personal, încercați să descoperiți ce ați corporalizat, îmi vine să spun, nu știu dacă e corect cuvântul, dar cred că se înțelege, da? Ce ați introdus în interiorul vostru într-un mod foarte rigid și are legătură cu atacul la persoană, cu critica, cu limba ascuțită și așa mai departe, da? Aciditatea. Dezbărați-vă de ele ca să puteți să
Mie vine să spun să puteți să trăiți cu mai multă, hai să nu zic cu mai multă, ci cu mai puțină agitație, da? Mai puțină agitație și mai puțină aciditate al pH-ului interior. Cam asta simt aici că vrea să ne spună aceste mesaje. Mă rog, vor să ne spună că am fost foarte mult criticată în această zodie, sau mă rog, fecioarele, nu toate, bineînțeles, Doamne ferește că nu vă bag pe toți care mă auziți în aceeași oală, dar cele mai mari critici din punct de vedere gramatical le-am primit de la fecioare și de la vărsători pe acest canal, da? Îi hârâie rău de tot pe creier. Atât pe fecioare cât și pe vărsători, i-a hărâit destul de mult timp pe creier faptul că eu fac greșeli gramaticale. Aici e problema a voastră, nu e a mea. Da, o să ziceți, nu, problema ta că n-ai studiat. Stai cu minte, că am studiat și eu pe ale mele și studiez în continuare și nu trebuie să mă duc la școală. În fine, nu am de ce să dau explicații. Creativitate, următorul mesaj pentru voi. Da, și eu sunt foarte acidă, mai ales când sunt atacată aiure, așa, gratis, da, gratuit, îmi place mie să zic. Creativitate, hai să vedem la ce se referă. Ia uite, regina împărăteasa creativității aici avem. Vi se cere mai multă creativitate sau vi se spune să vă activați energia creativă, energia feminină, energia maternală, adică, ia uite, și regina de cupe, să începeți să fiți, cum spun, mai colorați. Am foarte multe culori aici. Să fiți mai colorați, dragii mei. Creativitatea ce înseamnă? Să ne conectăm într-un fel sau altul cu sufletul, cu spiritul nostru. Noi nu suntem ca oameni doar născuți să fim doar în acțiune, să fim doar într-o zonă de confort, nu suntem născuți să fim doar acizi, nu suntem născuți să păstrăm, nu știu, într-un mod așa zgârcit, cum ar veni, doar pentru noi lucruri. Nu, suntem născuți să fim adaptabil, suntem născuți, sau mă rog, suntem născuți să ne adaptăm la diferite situații din viața noastră, suntem născuți cu această creativitate în momentul în care ieșim din această zonă rigidă în care ne-am așezat. Și aici avem imaginea sufletului și a creativității interioare care vine din acest interior profund al nostru, da? Ce înseamnă această combinație? Împărăteasa și regina de cupe. Energie feminină, energie compasivă, empatică, generoasă. Aceste cuvinte cheie se pot înțelege în mod greșit, pentru că de foarte multe ori considerăm că sunt iubitoare, am grijă de ceilalți, da, împărăteasa este energia mamei, într-un fel sau altul, sau a maternității, pentru că ea vine gravidă în fiecare set de cărți, da. Este energia creației, este energia creativității. De multe ori spunem că suntem persoane generoase și nu că nu suntem, dar înțelegem greșit cuvântul generozitate. Generozitatea sau a fi generos, a fi empatic, a fi blând, a fi iertător, nu trebuie dus în dezechilibru, adică în extremă.
Sunt foarte multe persoane care rămân doar în această energie și duc la extremă generozitatea, bunătatea, iertarea, empatia și ajung la un moment dat să fie călcați în picioare pentru că nu știe să pună o limită. Și atunci se rigidizează, se răcesc, devin acizi, agresivi și așa mai departe. Și vorbim despre două extreme, da? Că mai mult decât atât nu pot să pun în cuvinte ce înseamnă două extreme. Ori sunt foarte bun și empatic și așa, ori sunt extrem de agresiv, rigid și mă lăsați în pace că mă sălbăticesc. Aici e vorba despre nou. Aici e vorba despre, dragă fecioară, ai nevoie să fii, hai să spunem așa, mai mult decât creativ, să fii adaptabil situațiilor. Nu toată lumea din jurul tău te atacă direct, nu toată lumea din jurul tău nu te valorează. Poate că există anumite persoane care nu te valorează cât ar trebui să te valoreze, poate sunt anumite persoane. Și aici tu trebuie să înveți să fii creativ, să pui niște limite, nu să fii blând în continuare sau iertător în continuare cu ăla care te invadează, da? Sau te violentează, îmi place mie cuvântul ăsta care din nou mi l-am inventat și poate hârâie niște creiere critice. Ideea este asta. Există, aici se vede cum unele dintre persoanele din această zodie nu sunt flexibile și sunt îndemnate să fie flexibile și să învețe să iasă din extremism. Fecioara are, din punct de vedere astrologic, foarte mult, hai să spunem așa, asemănare, să spun într-un fel sau altul, cu energia Scorpionului. Da, pare paradoxal, poate unii dintre voi o să ziceți, nu are nicio treabă, domne, Fecioara cu Scorpionul. Ba da, au foarte multe cuvinte cheie în comun. Rigiditatea, critica, atacul, veninul, faptul că Fecioara este un semn guvernat de Mercur, care Mercur înseamnă modul în care gândim, înseamnă gândirea noastră critică. Fecioara are această, cum se numește, îmi iese numai în spaniolă. Cum se zice la chestia asta de obsesiv-compulsiv, da? În fine, nu mi iese acum patologie, dar mă rog, nu ne-am duce până atât de departe să ajungă patologic. Dar sunt anumite cuvinte cheie pe care le împarte cu Scorpionul. De aia spun, sunt foarte asemănătoare. Tu pui o Fecioară și un Scorpion într-o relație și dacă nu sunt sănătoși amândoi și nu s-au maturizat, ies scântei rău de tot acolo, da? Pentru că sunt foarte asemănători în anumite lucruri. Așadar, ești îndemnată, dragă Fecioară, să devii mai colorată, să nu mai fii atât de arici și atât de, nu știu, încăpățânată, da? Ca o zodie bună de pământ, există încăpățânare foarte mare în Fecioară. Renunță la extreme, tu poți aici și despre asta e vorba. Ce mai avem aici? Persoană de încredere. Hai să vedem ce e cu ea. Ce este cu acest mesaj? Ce vrea să ne transmită acest mesaj? 8 de spade, ok. Și 5 de spade. Dragii mei, deci aici dacă se referă direct la voi, că voi considerați fiecare dintre noi, din punct de vedere psihologic, fiecare dintre noi considerăm că suntem persoane bune, generoase, de încredere, care demonstrează foarte multe lucruri, persoană care, da, fiecare dintre noi credem că avem foarte multe calități și aproape niciun defect, da, și aici mă includ.
asta este o chestie umană, din punct de vedere psihologic funcționăm așa. Noi nu putem să fim obiectivi în ceea ce ne privește. Suntem extrem, extrem, extrem de subiectivi. Ok? Și atunci, bineînțeles că imaginea noastră despre noi este că noi suntem o persoană de încredere. Avem propriul nostru război interior, avem propriile noastre lupte, propria noastră buclă mentală pe care ne-o spunem la infinit și cu care ne enervăm în momentul în care ceilalți nu ne văd ca fiind persoane sănătoase la cap și persoane în care să nu neapărat să aibă încredere, ci persoane care să fie respectate. Pentru că aici e vorba ce înseamnă valorare, respect. Autovalorare, autorespect, da? Mă respect pe mine însumi, am calitățile astea, știu cine sunt, bla bla bla. Ce ne spunem fiecare dintre noi, da? Ei bine, în momentul în care intru în conflict cu ceea ce îmi spun despre mine, pentru că bucla mi-am creat-o eu, dar eu am foarte mare frică aici să nu fiu, nu știu, prins cu musca pe căciulă sau cum se zice, da? Să nu fiu prins cu faptul că am în mine zace, da? În mine zace, că de-aia spun lupte interioare aici, în mine zace. De ce nu sămânța invidiei, sămânța competiției, sămânța răutății, între ghilimele, da? Pe alocuri, sămânța vrajbei, a nervilor, a agresivității, o țin în mine și ce fac este că eu îmi fac rău singur. Ajung la un moment dat inclusiv să mă îmbolnăvesc pentru că mi-e frică să mă las văzut exact așa cum sunt, ca să nu fiu criticat și judecat. Dar eu, de ce să nu critic și să judec? Da? Îmi pare rău, dragi fecioare, că e atât de personal ce se vede aici, însă dacă tu vrei să dai o imagine de persoană de încredere, va trebui să alegi într-un fel sau altul să te împaci, să nu mai lupți cu ce zace în tine, să te împaci cu gândul că ești și bun, dar ești și rău și să-ți alegi bătăliile, pentru că aici luptele, ce să vezi, te duc mereu în același loc. Te duc mereu în același loc. În ce loc? În locul în care ori ești pus la zid, ori ești interzis ca și cum nu vrea lumea să te mai vadă, ori te încui tu în casă și zici nu mai îmi trebuie viață socială pentru că cu ăștia toți e proști și toți e nu știu cum, da? Și aici războaiele pe care le duci sunt practic inutile. Ar trebui să vezi această buclă, pentru că persoana asta de aici e legată la ochi, legată la mâini și înconjurată de spade, de propriile gânduri care o încarcerează și nu vrea să vadă. Alege să nu vadă. Iar aici ți se spune că poate un pic mai multă încredere în tine, în aceste calități pe care le ai și în aceste defecte pe care le ai, să știi să le folosești când trebuie să le folosești. În momentul în care cineva te atacă, nu stai pe loc, da? Atunci reacționezi, atunci intri în competiție, atunci intri în lupte. Nu intri în lupte cu cineva cu care, din cauza că nu ți-a convenit, nu știu, habar n-am, un cuvânt, în loc să ai gândirea critică sănătoasă și creativitatea ce înseamnă să gândești cumva mai amplu, mai diferit și să introduci această stare de a te pune în papuci celuilalt, da, acea empatie despre care vorbeam,
Aici vorbim despre alegeți luptele, nu sări de cur în sus cumva când te-a deranjat cineva de pe tronul tău. Aici avem această persoană care stă pe cufărul ăla plin cu ce-o fi adunat el acolo, da? Tu poți să ajungi să-ți creezi o altă viață, o viață mult mai sănătoasă din punct de vedere emoțional, cu foarte multă bunăstare emoțională, liniște sufletească. Da, poți, dacă alegi să vezi odată care sunt luptele pe care le-ai ales până acum, da? Da. Aștept criticile de rigoare, nu mai am altceva pentru voi. Bineînțeles că această etalare nu are cum să fie pentru toată lumea, nu toate fecioarele sunt la fel. Aici este strict pentru o singură categorie de fecioare care sunt așa, agresive, încăpățânate, care sunt doar pe atac și imaginea pe care o vor să o dea este alta și așa mai departe. Aici este un proces de clicuri care ar trebui să le facă unora dintre fecioare. Nu mai am altceva, dragii mei, aia e, îmi pare rău că asta a vrut să iasă, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare, dacă și cine mai vrea, da? Vă pup, ceau!